al treilea episod de Minecraft și o să facem și a doua parte a construirea căsuței și intrăm pe lume. Da, sper că o să strângem la acest videoclip 500 de like-uri sau mai mult. Da, căluțul nostru aici l-am făcut, dar că încă n-am șa. Aici ne va fi ferma de cactus. Așa. Aici flinta. Mai întâi trebuie să mergem la minerit. Da. Când m-am trezit răgușit. Ca seara am fost la o petrecere și am țipat. Uite. Au fost doar proști. Da. Acum. Uite acolo niște stone. Sau... Bă, parcă aveam niște torți. Să mergem în mine... de minerit. Wow, ce torțe multe. Ce am făcut? Am băgat din greșeală. Da, mai fost. Dar n-am nevoie de minereuri acum. Am nevoie doar de piatră acum. Ba. Fac aici lângă o casă, adică aici. Fac aici așa o de-asta de săpat în jos. Da, acum să facem un fornal care îl vom pune chiar aici. Aici așa și aici va fi chestul nostru. Hai să avem fermă aici de cocoa benz ăsta. Cocoa benz. Ăsta, orice ar fi. Să punem aici așa frumos, toc, toc. Pac. Gata. Am pus. Acum cu ăștia 8 ne facem tână hop. Poc, știu. Top. O să avem nevoie de mult. Bă, chiar am nevoie de niște torțe. Să n-am cărbun. Bă, asta va fi soneria. Cine e? Sună la ușă. Stai. Cine e? Moș Crăcile! Așa, va fi suneria, nu avem nevoie de dirt și am mai să luăm niște nisip ca să facem niște geamuri. Și aici. Hai să vedem. 1, 2,
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ori 3, 18 ne trebuie. 12. Așa, acum trebuie să-l punem la preț, dacă nu ne ajunge. Că îl pune. Hai, punem și ușile astea la făcut. Dar de ce? Dacă! Aha! Aha! La fix cabel. Facem și un hău. Ce s-a făcut? Glumești? Nu luăm problemă. Ia un caz. Unde se face? Unde am zis că e ferma? Nu l-am vedea. Și eu ok. Parcă pe ce am zis că va fi ferma, da. Deci, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nu, asta. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Trei, una, 4, 4. Sper doar să-mi ajungă, să nu se termine acesta. Așa. 1, 2, 3. Facem ferma. Da. Și ce vreau să zic? O să explorăm. Am rămas fără siduri. Glumești. Iar trebuie să stau să avem siduri. Mi-a crescut un cactus. E bine. Te vedeți de ce e bine? Primești mâncare. Că se înțeapă unele animale mai nebune, neștiutoare. Așa. Până acum 3 sedari. Frate, am nevoie de o grămadă de siduri. Și nu am nici bani. Nouă. Trebuie alea 3. Da, facem glaze pin-uri. Poc, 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 poc. Și aici o să mai trebuiască un... Frate, ce să mai punem noi pe foc? Pune-l și pe ăsta. Și pe astea. Să avem lemn. Frate, cât de repede se duce. Bun.